Salutare tuturor! Eu mă numesc Leo, ca de obicei, ca un nou clip. V-am zis că o să facem colecția mea de șopci. Așa, începem de la prima mea șapcă. Așa, avem șapca asta, știu, Lakers. Pentru prima mea șapcă e wow, șapcă care merge și așa, arată bine, dar arată cam, nu, arată ciudat așa, arată urât, zici că sunt ceva tech-fleece Warrior și așa la fel. Nu, asta merge purtată așa. Cam nu am povești, că asta am dat 1.500.000 pe ea, e o șapcă banală Lakers, o vedeți peste tot, cred. Hai, avem această șapcă avem această șapcă Vans, foarte șmecher, am dat 90 de lei pe ea, like, am dat-o la un CH, e tare rău, ea ca nouă, efectiv, nouă cu etichetă era. Deci asta mi-a plăcut rău, doar că nu prea vine, e un pic cam mare, gen, vedeți și voi, e un pic de așa skater. În fine, trecem la următoarele. Avem șapca, uite șapca asta, e o șapcă de la Terra Nova, dacă știți, dacă cine cunoaște. O șapcă roșie, că am vrut șapcă roșie. Și eu șapcă oarecare, adică nu e ceva special. Scrie Los Angeles și California pe ea. Gen două state din America. State? Sunt state oare? În fine, nu-mi pasă. Ce mai avem pe aici? Altă șapcă roșie, dacă tot ne-am dus pe șopci roșii. Avem șapca aceasta, avem șapca aceasta și e foarte simplă. Am purtat-o mult, vedeți și aici, se vede. O să luăm un pic de pauză și am revenit și avem următoarea șapcă, să trecem la următoarea șapcă, da. Șapca asta. Stați un pic, am uitat ceva. Deci eu mi-am pus șepciule în cap, dar nu mi-am pus-o pe asta. Pe asta. Care asta stă bine așa, că e mai mică așa și se vede fade-ul de aici. Mamă, ia vedeți aici. Așa, în fine, lăsăm la o parte așa. Șapca asta. Cine știe, cunoaște. Șapcă la fel ca lui Kelly, la fel ca lui Eminem, la fel ca lui toți rapperi. În fine, hai să vedem ce mai avem pe aici. Acum trecem la șopci mai brand, să zicem așa. Avem așa. Dacă avem Lakers, nu se poate să nu avem Chicago Bulls. O avem așa șmecherie. Marciunes, sau cum, Doamne iartă-mă să o numi, că nu prea îmi pasă. În fine, eu știu că e Chicago Bulls și îmi place, o șapcă simplă. Doar că trebuie să-mi fac aici astea, pentru că sunt rupte. Am luat-o la un CH, n-am dat mult pe ea. Vă imaginați cum stă cu ea, am stă bine, ca la toate șopcile. Și apoi avem o șapcă care o port destul de des. Șapca asta, furată la taică-meu, nu știu preț. E tare, îmi place, interesantă, nu era, ca probabil aproape toate. Și e ceva tare, o amintire care mie îmi place. Nu mai avem ce zicem. Așa, mai avem asta, care e tot furată de la taică-miu, care îmi plăcea mie printul de aici și tot, ca mi se pare așa. În fine, așa, și acum bonus bandane.
Avem, începem cu bandana asta. O bandană de armată. Apoi avem bandana aceasta, care e o bandană veche, rău, e cea mai veche bandană. E prima mea bandană, în fine. Apoi avem bandana asta, care știe, cunoaște, care mi se pare tare rău că există așa bandane. În fine, apoi avem bandana asta. Țin să menționez, aproape toate sunt luate din Dragon. Aproape toate au costat 5 lei. E o bandană normală, roșu-negru, n-am ce zice. Asta am o poveste cu ea. Deci asta, mă credeam eu magician și am ars-o. Am ars-o, da. Am ars-o, o să văd unde. Uite, aici am ars-o. Că mi se vede și pielea. Am ars-o, efectiv, aici am ars-o. Știu că ce mamă, e copil și se joacă cu foc. Eu mă credeam, nu știu ce mă credeam eu, magician, eu știu. Uitați. E ars la propriu și e și pe aici. Mai jos dacă vedeți. E... Vai de capul ei, pe asta nu mai pui, că mi este pânia că e ruptă. Apoi avem... stai, vedem. O avem pe asta, care e o bandană care nu poate să lipsească. Mamă, am uitat ceva, dar vă arăt în videoclipul următor. O bandană neagră simplă. În fine, trecem peste. Altă din asta, care e aproape la fel ca asta. Una are materialul mai ciudat, una arată mai ciudat, una e mai nou. Adică, v-ați dat seama. Apoi avem una verde, clasică, tot așa, ceva normal. Apoi, cel mai important, avem bandana mov. Știți când mi-am dorit eu o bandană mov? Deci mi-am dorit atât de mult încât îmi vine să o arunc pe geam la Jumbo. De fapt, nici măcar mi-am dorit, am găsit-o pe moment. În fine, aia o să ultimul. Apoi avem asta cu America sau USA sau cum vreți voi să spuneți. Că nu mai suport. Așa, în fine. Apoi avem bandana asta cu cash, dolari. Tot din America. Adică nu e din America, dar înțelegeți voi. Dolari, America. Dacă punem așa, credeți că e Tamle. Ați înțeles voi. Așa. Am revenit. Deci avem bandana asta unde am rămas. Foarte lungă, foarte lungă. Am vrut să am ceva în stilul la știți aleve. Le știți, da? Că vă oblig eu să le știți. În fine, nu mai zicem. Am vrut să am ceva în genul și mi-a plăcut mult asta. Și ce mai vreau să vă spun? Ceva, stați că am uitat, mă. Stați un pic. Pauză. Și nu uitați cu data viitoare și vă pup!